Aș mai preciza, de asemenea, la acest proiect, aș preciza faptul că conferă ceva unic în Otopeni și anume un acces către capitală foarte facil, ieșirea spre strada Transilvania pe podul din apropiere, conferă, practic salvează 20-30 de minute din timpul celor care vor să meargă spre capitală. Am implementat în acest sens și o barieră care să nu permită accesul tuturor locatarilor din zonă să treacă și în acest fel să devină un trafic continuu pe lângă case.